Fă cât poți. Deci, o iei de la zero. O iei ca și începătorul, de la primele fărâmături ale Scripturii, sau cum spune acolo, nu zdrobiți oasele Scripturii cu dinții de lapte. Deci să învățăm credința pas cu pas. Prima dată eu consider pentru noi ortodoxi, și dacă o să supere cineva îmi cer scuze înainte de a jicni, dacă vrem să ne considerăm ortodoxi, am dorința de a vă ruga să învățați să face crucea corect. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, și la umărul stâng aici se spune amin. De ce? Pentru că majoritatea ortodoxilor, acesta e semnul crucilor. Cam așa, cum ai cânta la chitară. Ei, Ioan Iacob Hozevitu folosește o poezioară și spune: cei ce crucea creștinească peste pieptul lor îngână, au pecetea rea și pe dracu pus pe mână. Nu o spun eu, Ioan Iacob o spune. Și un mare sfânt, nou hozevit, de la Hozeva, care ați fost, l-ați văzut. Și de ce vă dau acest exemplu? Deci prin aceasta noi nu putem convinge pe Dumnezeu că trebuie să ne ajute, prin faptul că nu știm a face măcar o cruce dreaptă. Și dacă tu îi strâmi crucea pe care El s-a răstignit, v-ați închipui cam cum ar trebui să stea răstignit Iisus pe o cruce făcută de noi? E o întrebare pentru acasă. Cam ce schilodit ar sta, numai într-o poziție de yoga și-ar găsi locul. Deci să-L lăsăm să stea așa cum s-a dăruit lumii, în picioare întreg cu mâinile întinse, adică în formă de cruce. Omul este o cruce.